A, bă, ok. Pivnița mea. Pivnița mea frumoasă, mama mia, pe bun. Cred că ați văzut că a făcut și muzica lui Viorel. Ok. Ați putea ca aici să pun niște apă, știi? După să mă bălcesc cum ar fi că este în pivniță baia. Ok, asta o să fac. Ok, asta o să fac. Da, de unde fac ăla? Gălată, gălălălătă, găgăle, alată, două, mi-ajunge. Am. Eu. Serios? Hai să fie doar pentru ei, că mă cam enervează. Vezi? Așa să fac... Dacă scot copăcelul, nu știu câte de. Vreau să fac ceva cu doar. A, bă! Un chest. Ok. Hai vedem acum stă. Un pic, îl protejez. Ok, se vede. Am deja o hartă. Bine, harta... Am să vedem. Bă, dar noi unde suntem? Ok, este doar atât. O amărâtă de hartă. Nimic interesant. Chiar nu e interesant deloc pentru amărâtă de. Bă, nu m-ați mai făcut ouă. Asta e ouă, bă? Aaaa. Oh, au ieșit afară. Unde? Mă... Nu te cred. Deci nu te cred. Ma de capul meu, bă. Cum mă cum? Tu. Atâta? Mamă, dar ce gaură perfectă a făcut, vorbesc serios. Ce gaură perfectă a făcut. Asta e gripperul. Stați că de acolo. Un buton mic.
Ok. Nu. Ok. Am acoperit. Bă, îmi pare rău, dar vă omor. Îmi pare rău. Dați un pic. Ok. Ouă. Ia-ți ouăle voastre. Ouăle. Doar două, serios? Faceți ca repede. Niciun pui? Nu vă cred. Nu cred că sunteți. Să nu plouă găinile. Deci să nu plouă găinile. Și să fiu și eu bună. Bă, ce doamne. Stai. Da, ok. Nu vreau să spar copilcei, că sunt ai mei. Hai să iau liane. Deci că suntem în junglă cu lianele. Bă, nu-mi dă lianele? Păi că gândeam că eu... Atunci să lăsăm copilul așa. Ce bine a fost la toaletă. Asta este ca să trag apa. Îmi trebuie o găletușă neapărat. Dar cum fac găletușa și nu știu să scriu găletușă. Tai. Cu ce fac un arc care deja am și dar așa. Și îmi sper sau... Da. Apă! Am nimerit în apă! Oh my god! Deci nu te cred, am nimerit în apă. Voi! Mă, cât de mult apă, deci nu te cred, bă. Impresionant. LOL. Dar ce înseamnă LOL? LOL. Lumina, oameni. Ce, bă? Serios? Trebuie de asta. Cum mă să fac? Zici mie. Cum se face? Cum? Aș vrea să aud pe creativ, că nu știu cum. Va trebui să închei. Va trebui să închei episodul. Vă rămâne aici ca să știu care e. Mâine vom face două. Ok. Îmi pare rău că n-a venit cineva. Ok. Dacă v-a plăcut să dați un like și ne revedem pe data viitoare. Pa. Să strângem măcar 10 like-uri. Vă rog. Dacă nu mai fac episoade. Pa.